Boys, astăzi ne jucăm un joc cu mașina răblăjită. Da, ați auzit bine, astăzi ne jucăm un joc cu mașina răblăjită și va trebui să mergem cu o mașină răblăjită în pădurea, prin boschet și coclauri. Nu știu de câte ori am zis răblăjită, dar în fine. Se va juca și Cezar cu noi și hai să trecem la joc. Boys, welcome! Astăzi jucăm acest joc. Da. Ce iota, mă, boiu, ce iota? Cine? L-aud pe cineva că vorbește, cred că doar mi se pare. Bine, deci în acest joculeț trebuie să facem o mașinuță. Stai că aud pe cineva și nu știu cine e ăsta. Mama, Ce cauți tu aici? Stai, mă. Ce cauți în casa mea, mă? Bă, ce cauți în casa mea? Bă, stai că ăsta... Ce cauți în casa mea? De casa mea! E casa mea. What? Eu tot am acolo. Am închiriat-o. Unde-s tu, dormă? M-am speriat. Eu credeam că e domnul Pichis. De ce? Că vine și îți fură lucruri? Păi da, în fiecare noapte mi-a supărat, dar astăzi nu m-a luat, i-am furat, ea o plânge nenuțul. Ok, dar încearcă să vorbești mai tare ca să te auzi. Nei, Maboiu, ia-te, am cățit roata lui bunicu. What? Roata lui bunicu? Hai să vedem cu noi. Bă, da. Vai, da, era la răblăjită asta. Deci, Maboiu. Stai că acum o șterg, o facem frumoasă. Stai. Acum o ștergem. De unde e motorul? L-am pus. Am pus motorul, baboiu. Azi punem benzina. Doar că nu prea se spală, nu știu cum să spun. Da, spală și. Aceea pui benzină, am crezut că se întâmplă altceva, dar ok, nu contează. Ia canista. M-am dat ce greu se face. Ce înceti? Stai, mai frec aici. Gata, am curățat-o. Ai pus ambele canistre? Da. Avem, nu știu cât. Și cred că ne pregătim gata, cred că putem să... Stai! Am uitat farurile! Măcar ai pus bateria? N-am pus-o. Ba da, ai pus-o. Bine. Așa, hai să punem farurile. Vai, pușca lui tataie. Pușca lui tataie. Nu uitați. Da, ăsta va fi un episod. Hai. What? Ce ai găsit acolo? Stai că vin acum. Vin acum. Ce ai găsit? Ia ce taie, iată! Maxwell! Hai să vedem cu noi. Dar ia ce poți aia. Maxwell! Ia ce poți aia. Pisica șmecheroasă! Ăla-i chihicai.
Nu știu, cred că e pisica lui Sky. Ai văzut? Cred că și-o luat pisică. Ok. Ok, și Tu ăsta de-aia unde o să-l pun? Ia-ți cumtă. Și uite, ăsta cum o să stea. Aici pe lateral, uite așa. Nu! Ce faci? Ia! Cine e ăsta? Bă, te-ai un pischici! Moi! Nu! A, nu. Am băut sucul fără să vreau. Era să-l beau, pardon. Bă, da, Stai. tu te în camera noastră și am te mâncai, că ne trebuie. Ok. Și Mă duc acum, iau mâncarea. Și o pun în porbă, găjesc cu floare. dai ți-o pățim un pic. Dai ți-l pățim un pic pe teizor. Așa. Cezar, tu realizezi că avem nevoie de gloanțe pentru... Pentru că călătoria cea uită. Stai că pun eu pușca. Că Nu de alta, doar că să nu omor pe nimeni. de ce eu omor? Deci eu te omor pe tine. Că tu m-am furat mașina. E că ce poate să căcim ceva. Fraților, eu nu mi-aduc aminte de nimic. Dar de Nici fapt eu. chiar i-a furat mașina. Nimic. Ai, mă, că... Luăm mâncarea din frigider. Și o zic că revenim când terminăm cu tot frigiderul ăsta. Fraților, am revenit. Stai că... Deci, deci uitați cât am pus. Deci uitați, am golit tot frigiderul. Stai că am uitat o pâinică. Cum să uit pâinica? Bine, cine e ăsta cu noi, nu? Adică noi am frigiderul... Aia zic, trebuia să ne luăm frigiderul, dar în fine. Dar nu poți. Aia zic. Punem aici, am mai pus niște bureți. Am pus și ușile. Și pe pisicuțele astea. Ce-am făcut? E puțin lag. Hai că puțin. Încarci turce. Dar ne trebuie luată. Pune ușă. Așa. Uite, chiar aici. Dor. Tu da fece ne e Maia. Nu știu. Ce? Aici sunt motoare. Nu se merge să luăm celelalte motoare. Dar să vedem dacă este ceva înăuntru, dar sincer nu cred. Deci dacă dați like la episod, poate odată facem cu asta. Facem duba sau nu știu. Sau nu știu. Eu sper să vă placă acest joculeț. Poate facem și o celie. Adevărat. Dacă vă place, acum... Da. Asta e partea a doua. Stai. Haide. Stai să-mi pun centura, doamne fei. Să-mi pun centura și... Hai la drum! Ce? Centura? Îmi învârtesc capul mai mult. Ideea e de unde mergem. Eu zic că dreapta. Hai să mergem. Dar nu cred că trebuia să lăsăm casa deschisă, nu? Dar nu vine mine, că noi oricum mergem. Pișchi își vine. Și ne fură duba. Nu contează cu Are motor. Măcar nu mai are benzină ca să-l pornească.
Ce? Ok, n-am să întreb. Scuze că se vede așa, dar este puțin lag, cel puțin la mine. Cezar? Cezar? Cezar! Ce faci? Eu sper că știi să conduci. A, da, am uitat Cezar e mecanic. Da. Da, da. Să vii mai aproape ca să te auzi și tu. Cezar! Bă, dar nu știu să gătu! Aceea bine. Dar fiindcă mecanici contul, dar... Nu prea eu sunt cu contul. Ce? Băi! Da, casă. Vezi că se poate să că sunt care. Oprește motorul. Am făcut un clip. Unde pleci? Am uitat că e aici. Stai să opresc motorul. Pe R oprești motorul, pe R. Adică cum îl puneți? Da, cum îl și pornești așa. Da, nu. Hai, ai luat pușca. Nu, că nu pot. Eu mă duc să verific locul. Gata, că am moto. Ce-mi zic dacă nu sunt? Nu pare că e nimeni. Dați o bacină. Stai. Uiei! Ulei? Da. Ăla pune așa pe captegă. Nu știu, Uiei. nu să luăm toată mâncarea oricum. Nu știu măcar. Nu, gen mâncăm acum. Am găsit o ciocolată. Bun. Mă duc să aduc mașina mai aproape. Țineam niște mâncare. Uite cocoți, apă. Vai, fraților, ce cu episodul ăsta, nu știu. Ok. Bine, a pornit. Dar... Doi mai tare. Ce are mașina? Ce are mașina de nu-i dă? Nu da nimeni like. Da, cred că aia e, că nu da nimeni like. Motorul l-am uitat pornit. Bine. Am închis motor. Mai au un bloc de cola. Și mai au un tort și cred că suntem bine. Gata, hai să plecăm, ia pușca. Bă, da. Lag. Ala. Păi, bă. Uieiul. Uleiul. Adul. Ia vezi cât avem la motor. Stai că mă uit acum, Da, îl punem neapărat. Nu facem. Stai, așteaptă. Avem 3 litri, ți-am deschis capacul, hai. Hai, pune. Gata, e plin. 4 litri. Dar e bun că păstrăm. Sudor. Capacul de la motor. I-am închis? Eu sper că este. Măcar avem ulei. Da, e închis.
Bine. Închidem capota. Pușca. Da, pușca. Pușca o stă așa. Tudora, faci că e pe ușă acolo. Ue! Stai! Ca să înțelegi, mașina asta prinde mai multă viteză la vale decât prin accelerație, Cezar. Nu știu cum să spun. Bă, dar vin un raport. Bine, stai acum. Spornesc motorul ăsta. Nu, bă, dar bă, tu Gata. Ue. Gata. Ți-am pornit motorul. Frâna de mână. M-a uitat. Gata, hai. Dă-i! Așa. Să nu se mai închid. Pornește luminile. Ce-ai făcut? Bă, nu-mi zic că am rămas fără benzină. Dar n-ai fără petrol. Bă, what? Ce fără pe... Da, Bă, avem benzină. unde-s farurile? Ce-mi puce? Ue, dar o cățunt ăsta, prietenul e pic. Cred că o pica motorul, că... Oh! Sau bateria, că nu merge. Bro, nu merge. Și e foarte încălzit motorul. Îmi arată. Vedeți acolo unde... Acolo e pe roșu. What? Nu știu. Apoi mai avem. Da. Dai. Tudor. Cred că nu avem baterie. Avem. Nu, bro, poate e picată. Da, e picată bateria. O pica bateria, ia dă-i acum. Pune frâna. Stai! Pune frâna de mine. Pune frâna de... Am pus frâna de mine. Închide portiera. Dar cum ai pus asta? Bine, hai, dă-i. Nu merge. Cum nu merge? Oprește avaria aia sau ce? Ți-am pornit ștergătoarele, bă. De asta e inițiat acum. De la mea. Cezar! Nu mai striga! Că vin vecinii peste noi. Vine Pișchiș. Da. A fost să fim puști, dar nu împușcăm. Cezar? Ce tiu! Iai pentru pușcă, că nu... Acum mergem. Așa. Naboie! Așa, dă-i. Dă-i cu viteză, că nu-i ca și cum muri. Cezar! Mă! Dar cum pe... Dar ce înnoiat este? De viteză.
Mai avem combustibil, așa-i? Da, avem motor. Acum ce mai avem? Ia uite-te la mine. De ce nu merge motorul? Nu merge. Pornește motorul. Hai, dă-i. Nu l-am închis. Dar pe bune, acum nu l-am închis. Uite noapte. Vine conții. Da, vine zgronții. Conții. Vine goncile. O muri motorul. Nu, bun. O muri motorul. Dă-i pedală. Dă-i pedală. Hai să vedem ce ai, că nu puți. Cred că nu mai avem apă. Nu puți. Avem apă. Cum să nu avem apă? Dar atunci de ce tot oprești motorul? Dar nu e europeni. Avem Ai apă. oprit motorul. Avem... Iar să oprim motorul. Stai. Stai. Tudor, nu mai avem o ioată. Pe bune. Da, dar încă ți mici. Pe bune. Bă! Scuze. Bă! A, nu. Mă, Dar cum am reușit să rămânem fără o roată? Eu asta nu înțeleg. da. Mai avem o ioată. Am pus o ioată. Uitați-te un cent. Anunț că oamenii din Sapun ați pierdut deodată un soț capotă. Stai. Ce? Ați danțat capotă. Că nu e chiar. Na, acum trebuie să reparăm din nou mașina. Ei, ia-ți-te încolo. Pune capota. Am mâncat-o, nu ne trebuie. Ba. Bă. De ce e muzica asta urât? Cezar! Da. Nu, l-ai lăsat pe pișicuț aici. Pișicuță șmecherilă. Iată. Dar nu ne trebuie capota. Lasă capota în pace și condu. Pornește motorul. Cezar, închide portiera ai. Nu ne... Aia să nu. O, pe Nu. E domnul șerif. Oprește motorul pe R. Bravo. Susține. E un zombie. E zombie. Dar! Ajutor! Tudor! Măi! Împușcă-l. Împușcă! Au! Tudor, caută în casă! Bine, azi doi zombi. Și acum vin amândoi. În jocul ăsta nu avem arme gen cum e cuțitul și... E cam. Nu. Dar de ce nu-i omori? Gata? E unul mort. Snipe. Bravo. Mort. Du-te și curăță benzinăria. Eu vreau să văd dacă putem pune benzină de la astea. Cum ar fi? E benzin. Bă. Am băut benzină. What? Am băut benzină. Da. Dar chiar n-am vrut, frate. What? Nei. Și cu jocul ăsta pot să beau benzină. Nei. Nu, deci ăsta e cel mai tare joc. Pot să beau benzină. Doar că cam iau damage, că mi s-a făcut ecranul roșu. Ce e asta? Diesel. Cred că e diesel ăla. Tudor. Stai.
Tu deschide capacul. Stai. Dar nu merge mașina asta. Dacă nu mai ai Ia motorină. vezi. Hai, du-te. Nu, stai. Trebuie pe șantă. Stai. Fă tu. Nu, vezi. Dar fă tu, că eu nu știu să conduc. Ce? La mine merge încet. Eu mă duc să lutez. Benzinăria. Mâncare. E bun mâncarea. Și o canistă pe pizza. Am găsit... Ia că poți să urci pe acoperiș. Radiator. 4 litri. Apă! E 67% apă și 30% ulei. Bun. Nei! Am găsit apă Bă, da... pură. Au. Bă, dar mă, ce? Cu ce să te ajut eu? Ce-o dă, mata, o parte? Hai, trage-o. Ce-o punem la mașină? Hai, fă-la. Fă-la. Bine. Ba da. Da, prima oară ce pun motorii la mașina ta. Deci, Cezar. tăiați-mă. Au. Nu văd nimic. Mă duc să mănânc ceva, poate mă ajută. Bă, cred că te ia piatul tău. Că tu apă benzină. Da. Am găsit benzină. Dar e foarte puțină. Poate mă ajută hrana. Dar noi nu punem benzină. Noi punem motorină. Nu, e benzină. Hai, pune. Hai, pune. Pune. Nu merge. Stai, dă-o mai în față, Da, dă-o mai în față. Dă-o puțin în față. Mai. Cred că e bine. E cel mai bine din lume. Pune frâna. Pune frâna! Dar eu am pus-o! Bă, nu ai pus-o! Ba da. Dar atunci de ce o aluneca? Și vezi că e motorul deschis. Dar ce mașina ta te conșe? Și de ce nu pune gas? Cred că l-am terminat pe tot. Ia dă mai în față mașina. Radiator și apă. Apă cu ulei, ca să știi. Udală. Ia țuțuț. Stai, Au! îi dau în față, îi dau în... Mai iubit, udală. Nu-mi pasă. Dar nu meri mașina asta de 2 bani. Mergi, mașinuță. Închide și tu portiera aia. Da, ce ai? Închide-o. Ai un pic să ne punem. Că închide portiera. Cealaltă. Da, ce te supără portiera asta? Că nu pot să intru. Așa. Hai. Dai, frate, pe bune acum.
Dacă nu mergi. Stai. Stai să-i pun aici apa. Să punem am pățit cocinul. Că am vrut toată mașina asta. Hai, pune. Pun și eu. Uite, Na, s-a terminat. Na, asta a fost. N-am pus nicio benzină. Da, avem. Yes, water. Dar Nu-mi pune place. aici. Dar lasă-mă că eu mă duc să alimentez mașina. N-am nimic aici. What the șnițel. Ai ce faci asta? Aia e și apa acolo. Nu știu cum să spun. Și e extrem de puțin. Cola! Nei! Eu... Dar eu ce trebuie să... Nei, tu de ce-am pățit? Nei! Puteam că o să nu înviat până. Pune-mi toate. Adică să nu... What? Ca să le pun pe mine. Ia. Mam! Așteptați. Gata! Gata. Navoiul. Ia, Moș Crăcilă. I-am luat. Și iată. Nu știu. Și nu-mi pasă. Eu mă duc la volan sau conductul. Ce Stai că am uitat motorul pornit. pușcă. Pușca am pus-o. Am uitat motorul pornit. Benzină. Și conduci tu? Stai, ce ne iau ceva cu noi. Nu ce foame? Nu. Dar avem mâncare. Da, și aia când cățim altceva, aia, mai cățim. Gata, am oprit mașina. Timamită! Nu pot să mă urc ca timamita aia. Cezar, fuge mașina la vale. Pe dacă nu ci... Ce ia? Nu știu. Așa ne iau și ia de acolo, dacă mai avem ceva. Hai, Cezar! Hai că vin acum, pinci. Și ea. Hai, dă-i. Hai, dă-i. Dă-i, că cred că rămânem fără foc. Da, fraților, cam asta e cam atât cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Nu uitați de like și de subscribe, iar noi ne vedem data viitoare cu un episod cu mașina răblăjită. Pa, pa!